Și voi să vă întreb, să știți, pe care nu văzut voi pântora? Știți care n-ai m-a cunoscut lui Papa Armând de tot armâna mea? Știți că lui lipsește si Hristosim temușata limbă de la Maia și de la Dada? Temușatul cântic și joc armânescu? Că ți-a prit el, tută tinera mea zburaște și cântă pe limba armânească? Știu că-l știți și Hristosim că dai mai asti arada din noi și de fare armânească. De la parea Iholu, care cântă de Hinghițani și parea de instrumentații Iholu, parea al Hrista Lupci, îl călăsim zină să cântă de armânami și de dor pe pap Hrista Lupci. Bună seara, bună seara! Eu pățâi ca ușul pe corar. Când era nuntă în hoară, nepoții s-a întrebat: "Oi, care din noi va ședă la oi?" "În care ședă? Paplu." "Iară Paplu, în ce nicu valicheară?" Așa și o tora. Mi-a lăsară tu soni, scându și un cântic. Eu nu mă gunisescu, că să gunisi tate și-ți vedeți ce păță. S-a prăchepaște lișmana, zise: "Ala-i corbe. Nu avem în casă ună lucume, ună masină, vănăină oaspet, ce să drăm? O neg eu, cât o vendută în ei, teftere în plină. Închisește tu că să bă, o rețighinii tu că să bă, și zuu, două, un mes, șcama, și unul zuu cum o trește pe geame, neau, Doamne, tu n-ești de veră, îți dă neau, scumă și întreabă unde acolo, ți-i cu neaua este? Mi-a păi mânii cârciunul. Uri. Și tot răzbunii și masele de să-ți lăcuinile toate. Și ajunse acasă, mă, decât o chironii dat pe casă să gârși cum e casa. Și cum o ajunge într-un care să legheaște un capto praglu din zeană, mă tri praglu. A este cu niseară, nimă că capul. Ștora, că mulți armâni v-ați ducă muscupolii de stămărie, slăurăm cale bună. Au și la toți văoară, s-ne-a dizghine cale bună, la toți frații, frați armâni de fară armână, oară bună, la toți frații, frați armâni de fară armână. Și zbânează și smulțească, cum smulțesc cu pui de-al ghini, de tot tipul tarmânească, câmpul și munții si bâmple, de tot tipul tarmânească, câmpul și munții si bâmple.